Salutare! Hello! În sfârșit, ai și soarele. Da, și am ieșit foarte, foarte, foarte rapid cu Indy la o plimbare în parc. Exact. Ne bucurăm pentru că nu mai este așa de frig și chiar poți să stai afară fără să-ți înghețe picioarele, capul și urechile. Da, totuși nu e chiar atât de plăcut afară, dar la soare e mișto. Am profitat de faptul că e cald afară și mi-am luat cu mine și stabilizatorul. Pentru a încerca să vin cu un pic de mai multă creativitate pe canal. Fac, e foarte greu să stai la nivelul ăsta. Mai ales în bocanțe ăștia. Da. Așa? Și dacă tot am dat-o și pe Indy, m-am gândit să încerc să o filmez pe ea. Pentru că ar fi destul de challenging. Pe Indy este foarte greu să o filmez. Pentru că îi place să fugă foarte mult și foarte repede. Și nu numai asta, nu are răbdare. Exact. Câinele ăsta nu are deloc răbdare. Dacă cumva cunoașteți pe cineva care nu are răbdare deloc, Indy este de 10 ori mai exact. Rău. Exact. Săptămâna trecută când am făcut videoul cu fumigenele. Exact. Mă rog, când am făcut testul pentru a vedea cât de tare se aprind fumigenele, am primit un mesaj din partea unui urmăritor de-al nostru care s-a oferit să ne ajute cu fumigene. O să lăsăm un link în descriere și după ce terminăm să o plimbăm pe Indy, da, vom merge să testăm noile fumigene. Exact, să vedem cât sunt de tari și da, vom încerca și acelea să le filmăm cât mai tare. Da, poate de data asta reușești să faci poze. Da, da, da. Data trecută n-a ieșit nicio poză. Știu că pe filmare părea că ar fi putut ieși vreo poză, dar... Parcă nu apăsai butonul. Nu știu ce s-a întâmplat, dar nu a ieșit nicio poză. Așa că astăzi voi încerca să fac niște poze mai ok. Da, și sperăm să și iasă. Mi-a urțit piciorul. Așa că da, foarte greu să stai. Bun. Voi face un timelapse până când Alex montează stabilizatorul. Și dacă pun camera aici, sper să arate ok. Am montat stabilizatorul. După cum se vede, este super steady. Super steady! Da. Super steady stabilizatorul! Extrem de greu să filmez de jos, fără să văd nimic și să sper că am prins-o pe Indy în cadru. Dar cred că arăt un pic arachios așa din exterior, cum fug după ea. Nu, e chiar fain. Apropo, hai să le arătăm la oameni cum ar arăta un vlog filmat cu DJ Ronin, adică gen cât de stabil ar fi în timp ce mergem. Și cum vrei să facem asta? Hai, mergem cu încolo. Eu zic că super mega extra stabil. Da. Ar fi foarte fain să fie toate vlogurile, toate să le filmăm vlogurile filmate stabil. Și cred că putem face și selfie gen. Da. Dacă îl ții așa. Oh. Selfie cu Ronin, nu? Da. Cred dar că ar fi interesant. Eu n-aș putea să-l țin. Da, cred că e foarte greu. Ah. Da. Îți cam rupe mâna. Da. Dar oricum e super util. Chiar o zi frumoasă astăzi. E util, m-am da. M-am distrat un pic cu Indy. Ce m-am distrat cu Indy? Mergem să testăm fumigenele? Da, mergem să testăm fumigenele.
Nice. Avem două culori de fumigene, galben și alb. Scurioasă cum arată, chiar scurioasă. Și tare, tare, tare îmi doresc să țină mult. Mă rog, fumul să fie mare, nu neapărat să țină foarte mult. A fost frică că se bagă Indy să lovesc. Facem box? Da, am venit la unul dintre locurile noastre preferate și ne-am gândit că ar fi interesant să filmăm aici testul cu fumigena și poate prindem și un cadru mișto. Deci ne-am dat seama că nu mai avem baterii și vrem să facem testul, dar vrem în același timp să facem și poze. Da, și pentru că folosim același aparat și pentru vlog și pentru poze și avem o singură baterie, nu le putem face pe amândouă. Exact. Așa că vom face pozele, după care vom relua vlogul. Exact. Dar și vom încerca să Chiar îmi pare foarte rău, pentru că eram curioasă cum se vede fumul pe cameră. Da, știi ce o să facem? O să aprindem una acum și o să facem poză prima oară și apoi mai aprindem încă una și facem filmare. Și filmăm în slow motion. Da, ar asta fi să interesant. Facem. Și dacă nu este nici poza, nici filmarea? Ghinion. Sperăm să nu luăm amendă că suntem într-un loc mai sketchy, dar nu, asta e. Dacă luăm, o să luăm amendă, o să încercăm să filmăm totul. În orice caz, aici lângă este și primăria și poliția și ne-e un pic frică să nu o încasăm. Dar sper că am prins poza, pentru că m-am panicat destul de tare când am văzut cât de mult fum face fumigena respectivă. Ce poză? Că eu nici măcar n-am putut să stau la poză când am văzut ce fum iese. Fumigenele acestea, astea sunt bestiale, wow! Deci atâta de mult fum fac, eu ne-am speriat efectiv. Da, deci mulțumim mult celor de la Fire Show. Fire Show. O să vă lăsăm un link în descriere. Da. Și din păcate momentan au doar alb și galben, dar tare, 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 tare mulți îmi doresc să aibă și albastre. Și roșii. Și roșii. Da. Și portocalii. Și roz. Nu, că roz se face din roșu. Roșu și albastru, eu zic că ar fi suficient. Roșu, și, galben și albastru. O să punem niște poze ca să vadă cam cât de tari sunt fotografiile. Cel puțin una dintre ele tot a ieșit. Și acum o să încercăm și pe video, nu? Da. Interesantă la fumigene în perioada asta de iarnă, în sezonul rece, este că după ce ard, ele rămân calde și te poți încălzi la mâini un pic măcar. Da. Eu sper că a ieșit. Și eu. Deja se duce soarele și a început să fie din ce în ce mai frig. Da. Și noi nu ne-am îmbrăcat foarte gros. Nu, pentru că abia am așteptat să vină căldurica și un pic cum am prins-o, deja ne-am făcut de cap. Dar exact. E periculos pentru că ne putem răci. Știu. De aceea vom închide vlogul aici și ne vom duce acasă ca să-l edităm cât mai repede. Exact. Nu uitați să dați like și subscribe și de-abia aștept să venim cu următorul vlog. Da. Ciao. Bye.